sensul levogir și sensul dextrogir. Vreți să scăpați de stres? Aveți grijă de sensul levogir, adică spre stânga, și de sensul dextrogir, adică spre dreapta din viețile voastre. Sensul levogir, adică sensul invers a celor de ceasornic, spre stânga, reprezintă sensul eternității, al armoniei, al perfecțiunii și al vindecării. Tot ce este viu, etern, perfect, armonios, are sensul acesta, levogir, spre stânga. Sensul dextrogir, spre dreapta, este sensul de rotație al ceasului, adică sensul timpului limitat, al vieții ce merge spre moarte, al vieții trecătoare. Pentru a intra în starea de vindecare, sensurile trebuie schimbate și asta pentru că sensul levogir este și sensul în care se rotește materia într-o celulă, atâta vreme cât este vie. Totul în natură vibrează, iar vibrația nu este înainte-înapoi, ci este o mișcare de rotație la nivel molecular. Viața are această caracteristică unică. Tot ce are viață vibrează levogir, adică spre stânga. Și tot ce este inert și în descompunere are vibrație dextrogiră, adică spre dreapta. Toate moleculele tale, ca și organism viu, vibrează levogir, spre stânga și nu poți folosi sau asimila decât elementele care au aceeași sens de vibrație ca al tău. Când gătim, trebuie să amestecăm în sensul invers a celor de ceasornic. De exemplu, zahărul să-l amestecăm spre stânga. Înainte de a mânca, adunăm energiile benefice și le rotim deasupra mâncării spre stânga. Pentru ca tu, ca organism viu, să asimilezi mâncarea, pâinea caldă, o cană de ceai, fiecare moleculă din ceea ce mănânci trebuie să aibă această vibrație levogiră. Dacă nu o are, corpul va trebui să consume din energia proprie pentru a schimba sensul de rotație al acestui aliment, din dextrogir în levogir. Care sunt alimentele levogire și care sunt cele dextrogire? Un măr e levogir, aduce energie. O salată de legume e levogiră, aduce energie. Nucile și semințele sunt levogire, aduc energie. Nucile și semințele prăjite și-au schimbat sensul de rotație, sunt dextrogire, deci fură din energie. Friptura, biscuiții dietetici, iahnia de fasole, alte alimente de genul acesta sunt dextrogire, pentru că fură energia. Apa e levogiră, îți aduce energie. Legumele și produsele vegetale gătite sunt jumătate levogire, jumătate dextrogire. Cafeaua e dextrogiră, îți fură din energie. Trebuie să avem grijă că atunci când tragem linie și adunăm toate lucrurile mâncate într-o zi, levogir sau dextrogir, să ieșim în câștig pe plus levogir.